Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii aprilie. Dragilor, eu sunt Ana Fotescu, astrologul vostru aici pe Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu v-ați abonat încă acestui canal, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă invit să distribuiți videourile care rezonează cu voi și altor persoane, astfel încât această comunitate să se mărească și mesajele mele să ajungă la cât mai mulți oameni. Această abonare este complet gratuită, tot ce trebuie să faceți, așa cum v-am spus, este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul. Dragilor, acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți informații personalizate, dacă doriți să aprofundați mai mult profilul vostru astrologic, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. De asemenea, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal și dacă vă cunoașteți zodia în care aveți amplasată luna în harta natală, vă recomand să urmăriți și videourile aferente, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele pe perioada lunii aprilie. Așadar, dragilor, înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților din această lună, multă sănătate, multă iubire, multă liniște sufletească și la cât mai multe realizări, dragii mei. Haideți să începem! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Scorpion, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii aprilie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Pentru voi, începutul lunii este foarte interesant pentru că luna neagră Lilith a poposit în semnul vostru zodiacal, unde va sta până spre finalul acestui an, iar acest lucru va aduce cu sine foarte multe experiențe interesante pentru voi, fiindcă ea aduce la suprafață umbra din interiorul nostru. Pentru voi, în semnul vostru zodiacal, cu precădere, vă poate pune în contact cu latura voastră ascunsă, cu anumite secrete pe care le-ați ținut ascunse sau anumite subiecte tabu despre care nu ați reușit să discutați sau pe care v-a fost dificil să le confruntați în viața voastră, mai ales din punct de vedere relațional. Cel puțin în luna aprilie este vorba de partea relațională pentru voi, despre felul în care vă raportați la ideea de cuplu, la ideea de copii, la modul în care vă gestionați creativitatea, la modul în care vă gestionați planul financiar. Deci pentru voi debutează o perioadă care vă va pune în contact profund cu fricile voastre, cu ceea ce vă provoacă foarte tare din punct de vedere al transformării voastre interioare, dar și exterioare. Așa că ar fi bine ca la începutul lunii să fiți conștienți de această energie care poposește în semnul vostru zodiacal și să începeți să vă faceți temele, pentru că acest eveniment este foarte puternic, inclusiv pentru persoanele care au în hărțile natale luna neagră Lilith amplasată în zodia Scorpionului. Așadar, deci nu doar pentru cei care v-ați născut în acest semn zodiacal, cu precădere pentru persoanele care au acest semn zodiacal în harta natală. Și atunci aceste aspecte vor fi activate pe durata acestui tranzit. Dar la începutul lunii ianuarie, v-am spus, va veni în prim plan această nevoie a voastră de a vă înțelege mai bine din punct de vedere amoros, de a vă înțelege mai bine din punct de vedere relațional. Ce vă place, ce nu vă place, ce vă doriți, ce nu vă doriți. Se pot activa anumite chestiuni din trecutul vostru, anumite episoade de gelozie, anumite episoade de posesivitate, de suspiciune. Da? Chestiuni care să vă apese destul de tare în această zonă. Pentru cei dintre voi care poate, nu știu, v-ați dorit copii, dar din diferite motive nu ați reușit poate până în prezent să
aveți copii în viața voastră, acest lucru, da, să revină în prim plan și cumva poate să vă creeze o stare de disconfort, dar înseamnă că acolo este ceva nevindecat, iar acest lucru nu revine întâmplător, ci pur și simplu pentru ca voi fie să faceți pace, fie poate chiar să mai încercați sau să aduceți anumite îmbunătățiri sau, indiferent despre ce este vorba, aceste energii nu revin degeaba în viețile noastre, ale tuturor. Important este să le dăm atenție și să înțelegem ce anume avem de făcut astfel încât să le și integrăm. La mijlocul lunii lucrurile sunt puțin mai intense, asta pentru că în intervalul 14-16 aprilie luna vă va tranzita semnul zodiacal imediat după faza de lună plină ce are loc în semnul vostru vecin în zodia Balanță, iar acest lucru va amplifica toată energia aceasta pe care luna neagră Lilith o aduce în viețile voastre. Așadar, fiți atenți pentru că mijlocul lunii pentru voi nu este benefic în a acționa în vreun fel, mai ales din punct de vedere relațional amoros. Asta pentru că puteți fi impulsiv, puteți alege greșit, iar acest lucru să vă influențeze atât în plan individual cât și în plan relațional, dar și în planul profesional. Deci pe toate planurile lucrurile se pot precipita dacă nu reușiți să vă gestionați cum trebuie emoțiile. Ele pot fi intense, se pot răscoli anumite lucruri din trecutul vostru, puteți fi provocați de către partenerul de cuplu sau de persoane importante din jurul vostru, iar acest lucru să genereze o reacție în lanț, reacție care ulterior va provoca, așa cum v-am spus, daune în planurile menționate, că vorbim de planul personal, de cel relațional sau de cel profesional, inclusiv de reputație, de imaginea publică, aceste lucruri pot fi afectate și atunci cel mai bine pentru voi ar fi să vă dați un pas în spate, să gândiți de 2 ori înainte să acționați, să treceți toate aceste lucruri printr-un filtru al rațiunii, pentru că va fi foarte multe emoție și atunci riscați să greșiți. Da? Nu vorbim de intuiție, vorbim de multă emoție neprocesată, care se va manifesta destul de abundent. Și atunci e benefic pentru voi să fiți mai temperați și să încercați cumva să vă domoliți toată această intensitate sau dacă nu reușiți, măcar să stați ceva mai izolați, să încercați cumva să vă îndepărtați de factorul stresor în această perioadă, astfel încât să nu reacționați impulsiv și să nu regretați ulterior ceea ce veți alege să faceți, dacă nu vă calmați. Bine? Finalul de lună pentru voi, dragilor, își mută atenția în... finalul de lună își păstrează atenția atât în segmentul acesta personal, relațional, planul amoros, cât și în relația cu familia. Că vorbim de familia de proveniență, că vorbim de familia pe care v-ați format-o ulterior ca și adulți, indiferent despre ce este vorba, cumva atenția este împărțită între cele două segmente. Raportarea la ideea de stabilitate, de cămin și raportarea la relația de cuplu, la relația intimă, la modul în care gestionați partea aceasta de timp petrecut împreună. Deci toate acestea se pot deschide în fața voastră ca și chestiuni care trebuie tratate, care trebuie nu tratate la nivel de afecțiune, ci tratate cu partenerul. Domne, ok, uite, am trecut peste chestia asta, a fost mijlocul lunii care a fost foarte intens. Haide acum să așezăm lucrurile, haide să le lămurim, hai să înțelegem ce s-a întâmplat, de ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, ce putem face ca lucrurile să nu se mai repete la nivelul ăsta. Da? Deci este o perioadă bună, finalul de lună, pentru a trage niște concluzii, pentru a înțelege ce s-a întâmplat, pentru a reflecta asupra chestiunilor care s-au petrecut, pentru a vedea ce tipare repetați din copilăria voastră, adică ce ați văzut poate la modelul familial, ce ați văzut la mama și la tata la nivel de cuplu și nu v-a plăcut sau n-a fost sănătos și voi repetați în prezent în relația voastră de cuplu sau în cadrul familiei din care faceți parte. Deci trebuie cumva să fiți mai conectați la propria persoană astfel încât să beneficiați și de conștientizările aferente, astfel încât să reglați lucrurile, să le duceți într-o zonă de echilibru și de înțelegere, de a rezolva, că până la urmă asta este ideea, de a rezolva lucrurile.
Pentru cei dintre voi care nu vă aflați într-o relație de cuplu, ei bine, pe final de luna aprilie poate apărea în viața voastră o persoană cu potențial de partener de viață. Da? Puteți cunoaște pe cineva, un partener cu încărcătură karmică, o relație care vă poate veni pe destin. O persoană care vine să vă învețe anumite lucruri, da? Și care va avea un impact important în viața voastră amoroasă. Un partener cu care ulterior puteți ajunge chiar fie să vă faceți o familie, fie să faceți un copil. Deci o persoană care își va pune amprenta în viața voastră, da? Pentru persoanele care nu se află actualmente într-o relație. Deci un final de lună cu potențial în direcția aceasta. Important este ca voi să vă păstrați deschiși și cumva să ieșiți din anumite mecanisme și tipare pe care le-ați dobândit în copilăria voastră și care în prezent vă cam țin pe loc sau nu vă lasă cumva să ieșiți din carapacea voastră și să fiți mai deschiși, să fiți mai volubili, să fiți mai maleabili către noi provocări, ca să spun așa. Deci, un final de lună interesant pentru voi, care vine cu niște oportunități interesante dacă veți permite acest lucru. Bine? Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj sau mai multe de la cărțile Oracol. Haideți să vedem. S-a întors deja un card. Ce credeți? Mesajul vine chiar de la semnul vostru zodiacal, de la Scorpion, cardul cu numărul 20. Da? Transformare, dragii mei. Pentru voi este despre transformare. Și cu tranzitul lunii negre Lilith, chiar că vă veți transforma, pentru că veți reuși să intrați mult mai în contact cu umbrele voastre decât până acum, astfel încât să deveniți mai conștienți de ceea ce aveți nevoie să vindecați. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna aprilie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup! Pe data viitoare! Pa, pa!